de musca, mă! Ei, 112, veni poliția! Bă, mămoiu! Ce doi asta la măi, băiatul? Cum pe cine mămoi, mămică? Stai că am din asta să îi văd în haine, băi, dacă țin bine minte. Scanner! A reușit primul. Opa! Mica, băi. Primul e curat, băi. Primul venit, ultimul servit. Hai, mămoiu, că stai bine, mămoiu! Doamne ajută, intră! Deci, băi, dacă ăsta nu-i bine, Doamne feri. Băi, am uitat să nu-i ceare în ștraiță, băi. Hai, Ioi! Doamna Sandela, bună ziua, domnișoare! Ce aveți înăuntru? Am uitat, deschide ăsta, băi. Ce, mă, nu... Ce că-i tremură mâinile. Ce ai pe față, măi, mă? Ioi! Deci ai... 112, veni poliția! Bă, de ce-i pielea? Vedeți ce culoare are pielea, băi? Pielea verde, băi. Băi, eu am probleme cu culorile, băi, dar... Hai că ne descurcăm toți singuri, bă, băi, ok? Are... Ea mă are agresiune, poate să fie agresivă. Ok, hai să vedem ceva legat de culoarea pielii, boys. Ia să vedem. UV Vapor. What, ce e ăla, boys? Ok, nu contează. Ce e asta, mă? Reflexe? Avem ciocan de reflexe. Avem ciocan de reflexe, boys. Trebuie să testăm reflexele. No, hai, doamnă! Ai reflexe! Mere bine, boys! Îi reflexăm reflexul, boys! 112, vine poliția! Ea nu craște dacă nu se moară ăștia cu 112, vine mama în salon. Cred că a intrat un zombie, boys. Primul meu care a intrat e zombie.